Prima dată pregătesc băița să aibă temperatura potrivită. În momentul în care eu pun copilul în poziția oblică din băiță, pe brațul nostru, apa trebuie să-i ajungă doar până la funduleț, că eu cu mâna voi uda pe belușul nostru atâta cât e necesar. Și cu mâna voi uda în primul rând capul, după ce am udat bine tot căpuțul, vom lua șampon să fie spumă și ușor, cu mișcări circulare, spălăm copilul pe cap, pe gâtuți, după urechi. Apoi coborâm ușor, udăm cu mâna toracele, putem întoarce copilul și pe partea cealaltă, să spălăm și pe spate, udăm ușor, punem șampon, spălăm copilul ușor, fără grabă. Avem foarte mare grijă când manevrăm copilul să nu ne alunece. Ne udăm, nu contează că udăm ponton umbilical, dar n-are voie efectiv să stea în apă. Spălăm copilul sub braț, între degețele, coborâm ușor, spălăm organele genitale, piciorușele, ne clătim bine, mânuțe. La final putem să ne întoarcem puțin. La fel, sub braț, ținem bine să nu scăpăm copilul, alunecă. Am clătit și ne vom înfășura într-un prosop. Vor șterge tegumentele prin tamponare, nu frecăm copilul că se irită, tot timpul prin tamponare uscăm copilul, insistăm în plici, sub braț, la mânuță. Da, la încheietura șoldurilor, sub genunchi, să nu rămână apă.